Faceți cu mâna! Prin fața noastră, un grup de voluntari. Vezi că tot în apă, tot în apă. Faceți-le cu mâna, hai, așa! Bravo, uite, uite, așa! Da, deci acasă cu mâna. Bravo, eu așa de ce mașină, de mine. Uite că de mașină. Uite ce uite așa. Tare! Bravo! Despre aeroclubul Neva se poate vorbi începând cu anul 1999. În vara anului următor, acesta va găzdui